Hai, toată! Repriza a doua! Hai, bagă acolo, stai! Hai, toată, mai cu grație! Opa! Opa, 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 opa! Pe burtică! Nu mai văzut? Exact! Opa! Te-am văzut acum, hai! Te doare în cot de cine? Opa! Hai! Hai! Hai, că ai prins viteză! Hai! Stai, Melodia mea! Opa! Opa, era să calci și eu! Ai, e grea viața asta! Hai! Au sorit! Iau, Cornel, no tengo dinero, adevărat, hai! Ce râzi, mă, ca o maimuță? Hai, ceată, hai! Și tu! Hai! Tengo dinero, Hai, Miki! Hai, ceată, ai obosit? Da! Hai, unde cioată zboară, hai! A obosit cioată, hai! Hai, cioată! Op! Ah! Ai ratat-o pe asta! Gata, ai obosit? Te las în pace? Te lași bătut? Iată, vino ca așa! Hai, toate! Nu cazi! Ce dacă... Aia e țopăială, mă! Opa! Hai, mă! Hai, Opa! Stai așa! Ei, iată! O, mamă, eram și fătoare! Zi! Nu ești mai deștept decât un copil de clasa 5-a, aia zi! Hai, sus! Hai să vă... Uite, hai! Hai, cum să, hai să văd pe tine cum cazi, hai! De două ori am Hai! La prima oară, mă doare greu. Hai, bagă! Nu te țin, mă. Opa! Cum s-a omorât pe farii? Cum să-i de vină? Ai văzut credică, mă? Bă, mă! Am dat! Opa! Da, mă, dați drumul, că mă vie, mă, ții fără! Tot așa. Nu mai am viteză! Hai să film! Nu mă filma! E mătușă! Opa, l-am luat și pe ăsta! Hai să împing! Hai!
Hai mă, între ce care e? Da, Te buze? Da.